La distanță. Nu mai pot. Filmează, mămică, aici e scandal mare cu băieții ăștia, mama, are scandal cu babele. Babele. Băieții ăștia tineri și cu babele. La distanță. Uite cu un break dance dacă se poate. Păi mai are un pic. Nu știu, alu fata, alu Lia. Cred că. Eu am învățat de el mic. Zic, eu am învățat de el mic. Păi cum? El e mare, mă, nu e mic. Cum am intrat în ușă cu eu. Ce să mai strâmbă halul ăsta? Ei, distanța. Leti să-ți arăt ce i-a făcut cadou Vasilica lui Enzo, dragă. Wow! Ceva românesc înăuntru acolo. Bun. Ia, mama, ia. De aspect comercial. Bebe! Faza a doua. Pam! Auzi, ăsta făcea treabă religică. Eu și cu tasul, cu noi,